Hai să vedem cum arată hotelul Costa Adeje Palace din Tenerife. Hotelul este situat pe malul mării cu acces direct la plaja La Enramada. Oferă o gamă largă de opțiuni de luat masa, inclusiv restaurantul asiatic Sakura Teppanyaki, oferă un program complet de divertisment pentru întreaga familie. Camerele sunt elegante și oferă vederi atât la piscină cât și la mare. Tarifele încep de la 919 euro de persoană sau de la 828 euro de persoană, depinde ce agenție alegi. Hotelul oferă servicii exclusive și furnizează un serviciu de transfer gratuit la populara stațiune Playa de las Americas, un hotel emblematic, cunoscut pentru piscinele sale magnifice, terasa chill-out cu vedere spectaculoase la mare, două piscine Infinity cu vederi uimitoare la mare. Tu cum te-ai simțit într-o astfel de piscină cu vedere la ocean?